Tot ce povestesc percepția mea, fiindcă m-am născut în sistemul anterior și în 46 aveam 6 ani, să zicem. Până s-a instaurat sistemul ăsta, a fost alt sistem, chiar dacă eram copil. Dar eu am trăit momentele în care am văzut cum este perceput noul regim. Și era perceput catastrofal, de familia mea cel puțin, dar cred că de toată lumea. Adică noi nu aveam tradiție de comunism. Toată societatea au răscolit-o. Instaurarea dictaturii comuniste în România, schimbarea dramatică despre care ne vorbește arhitectul timișorean Vasile Oprișan, reprezintă un eveniment care marchează major atât istoria națională, cât și istoriile personale. Brutalitatea anilor 50, cu arestări, deportări și procese politice, este urmată de o perioadă de relativă deschidere culturală în anii 60 și în prima jumătate a anilor 70 și se termină în criza profundă și lipsurile cronice generate de deciziile economice dezastruoase și izolarea politică internațională din anii 80. Modul de a profesa arhitectura la momentul respectiv este influențat decisiv de conceptul de om nou, central ideologiei comuniste. Industrializarea forțată necesită un număr mare de oameni ai muncii. Acestora trebuie să li se asigure spații de locuit, ceea ce duce la apariția locuințelor colective implantate inițial în zone atractive, rămase neconstruite, care, deși au suprafețe modeste, sunt construite cu materiale de o bună calitate. Inițial, locuințele colective sunt construite în baza unor proiecte unicat. Abia după cea de-a doua jumătate a anilor 70 apar proiectele tip, care au mai întâi rol director și pot fi adaptate la condițiile locale, ca mai apoi să fie impuse fără a li se oferi arhitecților opțiunea de a le modifica. Această arhitectură reprezintă peste 90% din totalul construcțiilor executate începând cu jumătatea anilor 80 și este însoțită de termene tot mai scurte de execuție, economii drastice de materiale și resurse și densificarea terenurilor disponibile. Se insistă pe cantitate în detrimentul calității lucrărilor, iar noile cartiere de blocuri întinse pe suprafețe mari de teren generează o imagine uniformă. Dacă la început se ocupă terenurile libere de la marginile orașelor, în apropierea noilor platforme industriale, mai târziu sunt demolate întregi cartiere istorice. În România socialistă nu este loc pentru arhitectură tributară altui sistem politic, economic și social. În acest context dificil al nevoii de reafirmare a individualității, operează Vasile Oprișan și generația sa de arhitecți, ingineri și urbaniști. Născut în Orăștie, acesta se stabilește în 1965 în Timișoara și lucrează ca arhitect în cadrul Institutului de Proiectări IPROTIM până după 1989, perioadă în care este autorul mai multor clădiri importante din oraș. Pe parcursul vieții sale profesionale, arhitectul este martorul diferitelor schimbări care influențează modul de proiectare, dar și viața de zi cu zi a colegilor săi timișoreni. Acesta apelează la o estetică modernistă, în concordanță cu curentele arhitecturale ale momentului pe plan internațional, în ciuda atmosferei generale dominate de sistemul politic opresiv. Prin aspectul lor curat și clar, lucrările sale sunt o contribuție discretă, dar consistentă la păstrarea legăturilor orașului cu spațiul cultural european și reprezintă o alternativă la arhitectura opresivă a proiectelor tip, repetitive, monotone și din ce în ce mai prezente în epocă. Când am venit aici, că nu era niciun cartier, căutam aceste proiecte și eram fericiți dacă le făceam. Și dacă le făceam cât se poate, în spirit, ieșit din canoane de inspirație occidentală. Trustul consimțea din start că ăla e pierderi, dar trebuie făcut și că e o chestie de prestigiu și o excepție. Deci excepțiile erau procent de maxim 10%. Deci era o presiune care era ca vremea rea. Gândește-te că stai un an și tot snorie și nu mai vine soarele. Se reflecta absolut în tot. La serviciu se reflecta într-o disciplină învelită în teamă. Totul era atât de strâns, o societate închisă și izolată. În tot acest timp, Oprișan reușește să ducă la bun sfârșit o serie de edificii care ulterior devin repere în oraș. Construit între anii 1966 și 1968, ansamblul de blocuri turn cu garsoniere de pe bulevardul Tache Ionescu este un prim exemplu de lucrare de calitate.
cu o siluetă zvetă, finisate cu plăci ceramice de diferite forme și culori, având un hol de intrare amplu vitrat, așezate la distanță mare unul de altul și cu spații verzi extinse între ele, blocurile sunt intercalate printre mai multe vile interbelice existente și ritmează un bulevard de expresie funcționalistă. Inițial, se dorește construirea a 4 blocuri, de 1, de 2, de 3 și de 4. Dar, pentru că ulterior se decide construirea unuia în plus, apare și blocul de 0. Deși sunt construite în perioada imobilelor unicat amplasate cu grijă în contextul urban existent, calitatea spațiului public este afectată peste câțiva ani când zonele verzi dintre clădiri sunt ocupate de noi blocuri. Construcțiile școlare sau de dotări pentru învățământ reprezintă o parte importantă din lucrările lui Vasile Oprișan, pe care acesta le percepe ca pe o componentă cheie a răspunderii sociale a arhitectului. Clădirea școlii cu 16 clase din Piața Bălcescu, centrul cartierului istoric elisabetin, este o altă mostră de arhitectură modernistă realizată fără compromisuri. Construită între anii 1972 și 73, cu o fațadă fin ritmată, dominată de benzi vitrate orizontale, școala beneficiază de dotări moderne, laboratoare, cabinete medicale, cantină și, ca o noutate, spații interioare destinate recreării elevilor la fiecare etaj. După anul 1990, acoperișul terasă este înlocuit cu o șarpantă în 2 ape, în jurul școlii se ridică un gard metalic de influență estetică incertă, iar spațiile comune destinate recreării, cu vitrajele lor pe toată înălțimea, sunt transformate în simple săli de clasă, ceea ce duce la scăderea drastică a calității spațiului interior. Toate aceste intervenții contravin spiritului și identității clădirii originale. Între anii 1970 și 73 are loc proiectarea și construirea magazinului Universal Bega, cu Oprișan în calitate de șef de proiect. Fațadele marcate puternic prin liniile orizontale ale parapetelor masive, alternate de ferestrele în bandă și adițiile volumetrice ale caselor de scară, sunt cele care determină imaginea modernistă a clădirii. La nivelul parterului, un portic funcționează ca zonă de comerț de întâmpinare. Limbajul modernist este completat de parasolare din beton masiv pe fațada sudică. Proiectarea este dezvoltată până în cele mai mici detalii, inclusiv sigla magazinului și designul hârtiei de împachetat sunt alese de către echipa de proiectanți. Clădirea beneficiază de o serie de procedee tehnologice de ultimă oră, tavan casetat turnat monolit, sistem de ventilație centralizat, intrare dotată cu perdea de aer cald, iluminat puternic la nivelul vitrinelor și al spațiului interior și un sistem de stingere a incendiilor care este conectat la o centrală de alarmă. Cea mai importantă inovație o reprezintă folosirea scărilor rulante pentru prima dată în oraș. În anii 80, în timpul crizei economice cronice, toate aceste noi sisteme încetează să funcționeze. Încălzirea cu aer cald este înlocuită cu un model convențional, cu performanțe mai slabe, iar sistemul de iluminat și scările rulante funcționează intermitent din cauza lipsei pieselor de schimb. Soarta magazinului nu se îmbunătățește după 1989. Fațadele sunt radical alterate prin placarea cu metal, parasolarele din beton sunt eliminate, iar porticul de la nivelul parterului este închis. Magazinul Universal Bega, inițial o clădire modernistă emblematică pentru Timișoara, mai există astăzi doar în fotografii și vechi desene de arhitectură. Sediul Elif Timișoara, întreprinderea pentru execuția și exploatarea lucrărilor de îmbunătățiri funciare, amplasat în Piața 700, are o durată de elaborare mai lungă. Construirea imobilului începe în 1976. Structura de rezistență este reproiectată conform noilor norme seismice impuse în urma cutremurului din 1977, iar construcția este finalizată abia în anul 1983. Ansamblul, compus din 2 corpuri cu volumetrii diferite, adaptate cerințelor sitului, are rol de tranziție între zona fostei întreprinderi de industrie ușoară Bega și zona comercială a pieței. Corpul principal, cu demisol, parter și 7 etaje, cuprinde funcțiunile de bază și este unit printr-o pasarelă la nivelul etajului întâi de corpul secundar cu demisol, parter și un etaj, care cuprinde arhiva, laboratoarele și sălile pentru avizări și instruirea cadrelor.
Corpul înalt are o structură de rezistență constituită dintr-un nucleu monolit, cadre prefabricate din beton armat și planșee prefabricate de tip dală, în timp ce corpul secundar este integral prefabricat. Plastica arhitecturală este subliniată prin tratarea verticală a volumetriei, prin retrageri pe toată înălțimea și reducerea parțială a volumului la ultimul nivel. Racordarea construcției la teren se face la nivelul parterului prin scări, portice, parapete cu jardiniere și o peluză de verdeață. Astăzi, o parte dintre aceste elemente definitorii sunt iremediabil transformate, iar prezența construcțiilor parazitare din proximitate tulbură coerența volumetrică a ansamblului. Finisajul predominant este cărămida aparentă. Folosirea acesteia este impusă de constrângerile tehnice ale vremii, dar reprezintă o soluție adecvată având în vedere poziționarea ansamblului într-o zonă istorică. Nu aveam materiale prea multe și în breaza noastră apreciem foarte mult cărămida aparentă. Era și o vreme în care încă țineau anumite expresii anterioare modernismului de acum. Între anii 1983 și 1989, Vasile Oprișan este implicat în procesul de sistematizare a zonei Baba Dochea din cartierul istoric Fabric. Lucrarea amplă, complexă, nu este finalizată în momentul schimbării politice din 1989. Asta face ca operațiunea să rămână neterminată până astăzi, cu segmente de blocuri noi inserate printre case. Ce se remarcă însă este încercarea de a păstra spiritul locului prin folosirea unor elemente precum învelitorile din țiglă, frontoanele sau balcoanele inspirate din locuințele tradiționale și de a reduce masivitatea prin fragmentarea fațadelor. Piața Fabric era extrem de vie. Toată zona era inundată de oameni. Era foarte plăcut cartierul. Acum nu mai e. Am făcut acolo, în primul rând, o sistematizare a zonei și după aia, pe zone, am făcut detalii de sistematizare. Erau majoritatea proiecte tip, doar că era o diferență față de kvartalele unde faci liber și ele sunt independente și aerisite. Aici înlocuiau clădirile existente, deci erau tot sub formă de kvartal. Totul era închis. Regimul de înălțime era mai mic, toate erau cu acoperiș, sau aproape toate, am încercat să le punem acoperiș. Și toate colțurile de racord și asta erau proiecte unicate. Deci aici a fost activitate din 83 până 88, 89. Epoca socialistă românească ia sfârșit în violența lui decembrie 1989. În fața tuturor se deschide o lume nouă, plină de speranțe și de necunoscut. După peste 20 de ani de lucru în cadrul Iprotim, Oprișan își deschide propriul birou, unde activează și în prezent. Având în vedere condițiile grele și presiunile politice sub care își desfășoară activitatea arhitecții timișoreni între anii 1970 și 1980, merită remarcate discreția, determinarea și seriozitatea cu care arhitectul Vasile Oprișan reușește să ducă la bun sfârșit o serie de proiecte dificile care astăzi contribuie la identitatea și imaginea contemporană a orașului. Din păcate, trecerea timpului este dură cu unele dintre aceste construcții, multe sunt degradate sau impropriu modificate. Este momentul ca lucrările sale să fie respectate și recunoscute la adevărata lor valoare. Responsabilitatea arhitectului socială nu este un basm. Chiar în niște condiții precare, contează mult cum ești polarizat, pozitiv sau negativ.